Tuturor și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi suntem cu iapa mea, cu Dora. Hai, lăsat aici, hai. Aici e o frumusețe de iapă. Am avut și mânzul, dar l-am dat. Acolo mi capra, care o sunt cu iapa, că n-am unii să o țin. E blândă, negociabil, gestantă și cam n-are ce să-ți placă la ea, că n-are ce să nu-ți placă la ea, că e foarte frumoasă și n-ai ce zice de ea. Uitați aici exemplu de apă. Muncește apa la căruță, bună. Na.